a doua zi. Vreau să tai ăsta, care este cu lebede. Are lebedele astea, sper că se vede pe cameră. Și o să păstrez chestia asta din mijloc. Mă gândesc că aș putea o folosi și aș vrea să păstrez și asta adică marginea asta. Chiar dacă aici este rupt, nu mă deranjează. Dar nu știu ce sunt chestiile astea. Cred că ceva flori. Aici, da. Nu știu dacă le voi decupa, că nu știu cât de mult se văd. Dar o să încep de aici și o să tai chestia asta pe margine. Ce repede se taie. Ok. Că apoi o să încerc să văd dacă pot să decupez chestiile astea. Acum, dacă mă uit pe cameră, văd mult mai bine forma trandafirașului sau ce e acolo. Ok. Și ăsta, cred că o să-l tai undeva aici pe unde este rupt. Ok. Gândeam să fac un jurnal cu ceea ce am aici, ca să vedeți cam cum funcționează, cu lucruri pe care le aveți la îndemână, fără să trebuiască să cumpărăm tot felul de chestii. Aș putea să... Da, o să-l las așa totuși. Dar aș putea să-l tai și la colțuri. Așa că mă gândesc să folosesc ceva pagini de carte. Nu știu dacă am ceva hârtii vintage pe aici, în afară de cărți. Eventual ceva poze. O să încerc să merg mâine în mașină să văd, că mi-am mai dus unele chestii acolo. Și din ce am găsit pe aici pe acasă. Așa că o să încerc să văd acolo dacă găsesc ceva care să mă inspire. Și o să încerc să fac cu voi un jurnal. Eventual va fi un jurnal de travel. De ce nu? Că oricum călătorim tot timpul, mai ales acum perioada asta de vară. Și mă gândesc să îl fac de travel. Am intrat aici prea mult. Ok. Și rămâne așa. O să le și aranjez astea, că am birou plin de chestii și vroiam astăzi să lucrez în jurnalul acela, în bullet journal. Nu am mai scris absolut deloc și nu am avut spațiu unde să fac. Și așa o să îl pun. Așa că de-aia vreau să și termin de tăiat astea. Și mai vreau să fac ceva, vreau să lipesc șervețelele pe hârtii din astea de carte. Nu știu dacă o să le lipesc, eventual o să le împart în două și o parte o să o lipesc pe hârtiile de carte și o parte pe hârtii normale, din astea de ori de Xerox, ori hârtii din astea din blocurile de desen. O să văd. Dar aș vrea să fac și chestia asta, că le-am luat la mine. Și se pare că voi mai întârzia iar pe aici. Așa că, din păcate, o să termin mult mai târziu jurnalul ăla cu grădina secretă și o să mă apuc și mai târziu de jurnalul celălalt cu comunismul. Dar asta este. De asta aș fi vrut să fac mult mai multe chestii, adică să fac și ce mi-am propus aici și ce mi-am adus, inclusiv șervețelele acelea. Ia priviți! Toată chestia asta o putem pune pe marginea jurnalului. Ia priviți cât de minunat e! Ok, punem acolo. Acum, chestia asta, pătrățelele astea, ar fi foarte faine de pus și pe marginea jurnalului sau pe cotor, dar de pus și în colaje. Și mă gândeam acum dacă nu ar fi ok de pus pe hârtiile acelea când le
vopsim cu ceai și cu cafea și cu diverse. De-abia știu să ajung la Sibiu ca să pot să mai vopsesc niște hârtii. Problema cu foarfeca asta e că nu o poți deloc așa controla. Haideți să vedem că aș tăia totuși și florile astea. Și așa arată, nu știu cât se mai vede că este un trandafir sau ce Dumnezeu e. Habar nu am dacă se mai vede. Cred că pe celălalt nu o să-l mai decupez. Oricum a rămas așa toată chestia. O să tai lebedele astea și centru și în rest o să las chestia asta. Trandafirul ăla o să-l las pe partea asta pe care o voi folosi, cred că mai degrabă în colaje. Cred că, da, să vedem, ăsta o să-l tai până aici în capăt. Dați să apuc, că e foarte bine că sunt ochiurile astea, pentru că pot să tai cu foarfeca exact cât trebuie. Sau aș putea oare să tai și în mijloc chestia asta. Haideți să vedem. Că mai am o lebădă din asta. Dacă nu ne place, o lăsăm cu mijlocul ăsta. Ia priviți. Ăsta ar merge super în jurnal. Și mai mult în colaj cred că ar merge. Ia să vedem. Cred că ar fi bine. Tăiat așa. Am vrut să merg să fac un vlog în parc și n-am mai apucat. Poate să merg zilele astea. În weekend o să văd. Am vrut să merg și la muzeul acela național, Doamne, național, de științele naturii, dar nici acolo nu am mai apucat să ajung. Asta este. Poate ajunge în vreo zi din astea în care mai stau aici. Măcar într-unul din locuri. Așa arată lebăda. O să o decupez și pe asta la altă, în afara camerei, ca să nu vă plictisesc. Și o să decupez și chestia asta din mijloc. Astea o să le las, restul. Și o să las și floarea asta de aici. Chestia asta o să o las aici nu mai decupez, pentru că nu înțeleg nimic din ea. Așa că
Asta o să fac și vi le arăt după ce am terminat de decupat. Ok, am reușit să tai. Acestea sunt cele două lebeduțe. Una așa și cealaltă. Am tăiat și chestia asta din mijloc și poate fi pusă ca și un buzunărel, se și vede prin el. Și am tăiat toate bucățelele astea. Ia, priviți ce minunate sunt. Le pot pune și pe hârtiile acelea vopsite pe care le voi vopsi. Astea micuțe așa pentru colaje sau masterboard-uri și asta. Eu zic că arată foarte bine. Chiar mă bucur că le-am tăiat așa. Așa că nu trebuie cumpărate. Că am văzut foarte mulți care au tot felul de pânze din astea care costă foarte mulți bani. Cu un astfel de mileu am rezolvat toată problema. Și ăsta este trandafirașul, nu l-am mai tăiat pe ăsta. O să-l las așa și o să văd la ce îl folosesc. Eu mă gândesc că tot așa ori ca și pocket sau ca o pagină în jurnal cu sută pe aici sau de pus pe hârtiile acelea de cu ceai sau cu cafea. Un alt lucru pe care am început să-l mai tai este fața asta de masă și am tăiat, nu știu că vă mai amintiți că tăiasem chestia asta și mă chinuisem foarte mult cu foarfeca aia, acum merge minunat și așa arată. Am tăiat una, deja două părți, iar asta este mijlocul, însă asta era prins așa cu o cusătură din asta în zigzag și o să o desfac când mă uit la film, pentru că desfăcute chestiile astea arată așa. Și mai am de tăiat, după cum vedeți, iar partea asta e ca și chestia asta. Bucățile astea, în afară de asta, că încă nu știu ce voi face cu ea, dar astea și de asta pe care o să o folosesc sigur ca și pocket, dar bucățile astea, v-am zis că o să le pun aici în punga asta. Astea, inclusiv asta, și astea, le pun tot aici. Astea cu toate bucățile astea pe care le voi folosi în... și ăsta e frumos. Și ăsta aș putea să-l pun tot aici la asta cu colaje. Restul, nu că astea sunt așa, restul și astea, restul o să le pun în alte pungi separat. De exemplu, astea pe care le voi folosi în colaje sau în lucrări, o să le pun într-o altă pungă. O să le pun în asta. Și cred că o să pun și chestia asta și asta. Toate bucățile acestea mari. Mai am ceva? Nu. Ok, în punga asta roz o să pun tot ce am decupat. Cum sunt frunze, de exemplu, ursuleții. Deși ursuleții cred că i-aș pune, mă gândesc să-i pun separat să-i pun separat în punguțe, fiecare cu părticica lui. Florile astea și frunzele totuși le pun tot aici, pentru că astea sunt botanice așa și mă gândesc că o să le folosesc pe toate. Mai am și rotundurile astea și astea le-aș pune tot așa separat, în două pungi separate. Iar astea, ok, haideți că am găsit două punguțe, să pun ursuleții într-una și într-una rotundurile astea.
Opa. Le arunc. Iar în asta mare o să pun toate dantelele astea pe care le voi folosi ca dantelă. Pentru că sunt destul de multe și încă mai am de decupat. De exemplu și asta. Absolut tot ce pot folosi ca și danteluță le bag aici. Inclusiv asta mare. Ăsta separat. Și toate astea. Astea sunt flori, nu? Un alt lucru pe care l-am este perdeluța asta și are florile astea. Nu știu cât se vede. Pe ce să pun să se vadă? Pe ceva mai închis, că aș avea cuvintele astea, care sunt pe negru, și ar fi așa. Ei, toate florile astea eu o să le decupez. Însă mă gândeam că sunt chestiile astea și pentru că tot voi decupa florile, aș putea totuși să las florile pe ele, pentru că dacă voi face vreun colaj, ar fi ca și cum ar fi partea asta pământul și eventual o să mai vin peste găurile astea cu ceva. Ok. Acum nu știu dacă o să tai astea. Aș putea. Și e plin de flori din astea. Priviți. Mai mari, mai mici. Așa că și astea vreau să le decupez. Dar tot așa o să le decupez în afara camerei. Și are și părțile astea. Opa, uitați că am luat resturile. Are, de exemplu, marginea asta. Și tot așa o să decupez astea. O să tai câteva și o să vă arăt, dar în afara camerei, și o să vă arăt ce am tăiat. Și încă una care e la fel ca asta este această perdeluță care are fluturași, are florile astea, dar florile astea sunt imense. Și mă gândesc că aș putea să le tai separat, de exemplu, frunza asta să o tai separat, chestia asta separat, are floarea asta și asta mai mare așa, are aici o libelulă, deci toate astea o să le tai și florile astea și o să le tai și resturile, de exemplu chestia asta, așa, ar merge foarte bine în loc de acele materiale pe care le cumpărăm ca să punem în spate. Ați văzut la Tavi Tranquility Stove, o să vă las link-ul ei în descriere. Ea folosește la jurnalele și la colajele pe care le face tot felul de materiale și chestii foarte faine, dar le putem înlocui cu așa ceva. Așa că o să decupez chestiile astea, să îmi iau forfecuța. Ok, haideți să vedem. O să încep cu asta. De exemplu, o să tai partea asta. Să tai părticica asta. Și meșele astea le-aș pune separat într-o altă pungă, pentru că alea sunt bucăți de materiale sau din perdeluțele pe care le-am tăiat. Iar asta este ca o meșă din asta care poate fi folosită. Acum, chestia asta o pot lăsa sau o pot tăia, pentru că oricum planta asta este mult prea mare. Deci, dacă voi folosi, voi tăia decât chestia asta. Așa că o să o tai cu totul aici. Și e foarte fain că are și așa niște steluțe din astea. Ar merge pentru Crăciun, un colaj crăciunistic. Sau
un masterboard crăciunistic. Ok. Și așa arată. Așa că partea asta o să o păstrez în altceva. Punem deoparte. Acum aici, da, să vedem ce este în partea asta de sus. Aici sunt frunze. Deci aș putea, pentru că vreau să păstrez chestia asta, atunci zona asta porțiunea asta groasă o să o tai și pe ea separat. Și atunci o să am, de exemplu, asta o pot folosi ca și belly band sau ca și buzunărel. Ia priviți, așa un belly band sau buzunar pe marginea paginii. Eu zic că merge foarte bine. O pun tot acolo și o să încep să decupez. Tai pe jumătate, cam așa, și decupez pe lângă. E același proces ca la decupatul din reviste, doar că de data asta este de pe materiale. Dar relaxarea tot aceeași este. Deci dacă găsiți prin SH-uri sau prin magazine de thrift astfel de perdeluțe, le puteți lua și face pentru voi chestii pentru artă. Eu vreau să vă dau idei ca să vedeți, pentru că oricum ați văzut, multe dintre chestiile astea sunt rupte și oricum se aruncă la gunoi, deci nu e ca și cum cineva le ia ca să le pună pe masă și atunci noi le putem folosi în scopuri artistice. De exemplu, cu toate florile astea, eu o să fac lucrări de artă. Cu restul o să fac diverse colaje, masterboard-uri și o să le folosesc în jurnale. Așa că noi salvăm toate chestiile astea, pentru că e păcat de munca celor care le-au făcut să fie arse și aruncate în gropile de gunoi. La fel și cu cărțile. Sunt foarte multe cărți care se aruncă, așa că eu o să pun șervețele peste ele sau o să încep să și pictez pe ele, dar trebuie să ajung la Sibiu, că acolo am toate minunățile acelea de culori pe care mi le-a trimis Andreea de la Vintage French Inspirations. Aveți link-ul ei în descriere și ea mi-a trimis toate minunile alea pe acolo, așa că din păcate nu le-am adus cu mine, dar când o să ajung la Sibiu o să facem niște chestii foarte frumoase. Și dacă aveți cărți pe care nu le mai folosiți sau care sunt vechi și în loc să le aruncați la gunoi, le puteți refolosi în jurnale sau în colaje, dacă vă inspir să faceți colaje. Pentru mine colajul este cel mai relaxant lucru și nu îți trebuie nu știu ce super talent să zici că nu poți picta sau nu știu, îți trebuie oarecare studii pentru a picta. Pentru colaj poți face glue-book-uri, de exemplu. Eu n-am încercat niciodată un glue-book din ala, dar dacă vreți îmi puteți scrie în comentarii și putem încerca unul împreună să vedem ce părere am despre aceste glue-book-uri. Tot urmăresc creatori de conținut care fac așa ceva, dar sincer eu nu știu la ce ai putea folosi un astfel de glue-book. Să putem descoperi împreună, de ce nu? Oh, l-am tăiat, dar nu nimic. Nu nimic, că oricum îl lipim. Trebuie tăiat cu vârful foarfecii când sunt așa mici
sau atât de subțiri staminele astea sau ce sunt. Cu vârful foarfecii iese mult mai... poți controla mai bine ce tai. Mai ales că astea nu sunt... Nu, herdeaua asta nu are duritatea sau tăria unei hârtii. Haideți să vedem, îl las asta atât de mare? Aș putea să-l las așa de mare. Ok. Ok. Și așa arată. Stați să dau la o parte ca să și vedeți. Pam. A? Ce părere aveți? Cât de frumos. De exemplu, ăsta aș putea să-l fac ca și un copăcel. Și pe lângă să vin cu floricele din astea. Eu zic că arată foarte bine. Nu? Ce părere aveți să-mi spuneți în comentarii dacă vă plac chestiile astea sau dacă vă inspir, dacă vă dau idei. Bun, haideți că e a treia zi. Se pare că nu știu când o să plec de la... Opa, să aranjez puțin asta. Nu știu când o să plec de aici pentru că nu mai îmi pleacă mașina. Adică în sensul că nu se mai deschide mașina deloc cu cheia, nici centralizat, nici altfel. Nu știu ce Dumnezeu s-a întâmplat, ori la cheie, ori la sistemul de centralizare, mâine să văd. Sper să-i dau de cap și să pot ajunge la Sibiu, dar vreau să vă arăt că am început chestia asta, proiectul ăsta de a decupa, de a tăia toate perdeluțele și ce mai aveam eu și deja tai de câteva zile bune. Astea sunt resturile și arată așa și mă gândesc că astea le voi ține pentru că o să pun în spate, de exemplu, la colaje sau și când fac masterboard-uri, o să iasă frumos. Și am punga asta cu toate resturile posibile și imposibile pe care le-am făcut după ce am decupat toate perdeluțele și o să le pun în ea. Iar mai am chestiile astea care sunt așa benzi și astea, cred că le voi pune și pe astea tot aici. Însă, începusem să decupez perdeluța aceea mare cu astfel de flori din astea imense, așa. Și am reușit să o decupez pe toată. Și cam așa arată. M-am chinuit așa cât de cât să le tai. Am și asta, din păcate la asta i-am tăiat coada, asta e coada ei. Dar o să le pun deoparte și o să văd când le folosesc, cum le folosesc. Am și chestia asta cu floarea asta așa cu buline și frunzele astea. Poate le voi tăia, nu știu exact ce voi face cu ele și atunci o să-mi dau seama când mă apuc de lucru. Și astea. Iar astea, florile astea mari așa, care au petalele astea separate, nu le-am tăiat. Le-am lăsat așa. O să văd atunci dacă le voi tăia sau nu. Nu știu de unde au apărut chestiile astea. Am și frunza asta, frunzele astea. Mai am? Mai am și asta. Așa. Așa că astea le-am tăiat. Astea sunt bucăți, tot așa le voi pune aici. Ce mai am? Din asta, din perdeluța asta mare, a rămas toată chestia asta, așa că toată chestia asta o să bag aici. Cred că îmi va trebui o punguță mai mare, dar o să văd eu. Și astea, avem undeva, nu știu exact unde, ca să văd. Florile astea decupate le pun aici. În asta e mai mare. Iar aici am chestii batistuțe, cred că benzile alea aici ar fi trebuit să le pun. Ok. Pentru că aici deja am totul care poate fi folosit în întregime. O să pun și asta. Sper să nu vă foșnesc prea tare. Apoi am început să decupez perdeluța asta și am tăiat-o în fâșii așa și am zis că o decupez. Deja una am tăiat-o, nu v-am mai arătat pentru că ați înțeles procesul, cred. Și aici mai am o frunză de tăiat. Asta mai avea fluturaș, libelulă
Și asta este tot așa o floricică. Iar din perdeluța asta am început să tai floricelele astea. Și arată așa. Arată așa. Îmi plac tare mult cum sunt. O să văd însă unde le voi folosi. Însă e de durată procesul pentru că e foarte migălos să le decupezi. Am decupașul din asta mică, însă este foarte migălos. Și meșele astea care rămân, tot așa le păstrez și eventual o să pun, o să le folosesc tot așa la colaje. Parte din ele. Ceea ce vreau să vă mai arăt e că am terminat și perdeaua, sau nu, era de fapt un table runner, o față din aia de masă, și am terminat să o decupez, am tăiat toate chestiile astea. Mi-a luat ceva timp și o să le fac așa sul și o să le pun în punga în care le aveam. Punga aia e mult mai mare. E atât de mare, cu toate chestiile astea în ea. Și sunt practic numai astfel de danteluțe care pot fi folosite pe margine la jurnal. Iar după ce fac videoclipul ăsta, după ce îl închei, o să mă apuc să fac un jurnal cu voi din hârtii din astea vechi pe care le am aici, ca să vă arăt că nu trebuie să ai nu știu ce hârtii și chestii ca să poți face un jurnal. Mă gândeam să le fac cu washi tape, dar nu am washi tape din acelea groase, nu le am aici. Adică, da, groase, de mărime mai mare, ca să pot să lipesc între ele. Aș putea să lipesc paginile cu alte pagini de carte și aia aș putea să fac. Și atunci ar fi un jurnal pe care să nu-l coasem. Sau, o să pun astea. Trebuia să le iau dinainte și astea o să le pun în asta cu flori. Și aș putea să fac apoi, să pun pe lângă, să decorez cu astfel de danteluțe și flori și tot ce mai aveam eu. Mă gândesc că v-ar ajuta să vă faceți o idee cam ce să folosiți în jurnale. Am o mulțime de resturi, dar înainte o să vă arăt că nu vreau să le tai pe toate până la urmă. M-am răzgândit și în privința astea. Nu știu dacă o să tai câteva din astea totuși și restul o să țin. Da, să văd, uite, și asta mai este. Restul astea o să le tai eu seara când mă uit la filme. Dar mai am multe din materialele pe care nu le-am tăiat. Adică mă hotărâsem să le tai și până la urmă nu le-am mai tăiat pentru că am zis că le pot folosi și întregi așa. Vroiam să tai chestia asta și vroiam să tai după florile astea, copăcei ăștia, dar până la urmă m-am gândit că poate folosesc ca și copertă de jurnal și o să o las afară că s-ar putea să o folosesc chiar la unul din jurnalele astea. Nici asta nu o mai tai și practic astea două, adică asta e o bucată din chestia asta și arată așa. Vreau să decupez fiecare bucățică din asta, dar până la urmă nu, m-am răzgândit. Am zis că poate o să folosesc ca și copertă la jurnal, o să văd. O să o las și pe asta deoparte. Asta nu-i ca aia, este așa mare, cu flori din astea mari și cu frunze tot așa de mari. Am tăiat o parte de am pus la jurnalul ăsta cu grădina secretă. Nu știu dacă o să-l folosesc. Asta e la fel ca cealaltă cu florile. Mai am fața asta de masă și tot așa mă gândisem să tai florile astea, să le decupez și să-mi rămână mijlocul așa ca o meșă. Dar tot așa m-am răzgândit, am zis că ce știi, poate o folosesc tot așa să pun ca și copertă de jurnal. Și mai am chestia asta. Tot așa. Nu m-am decis ce să fac cu ea, scuze. Și mai am asta. O să o pun și pe asta la loc, că nu
nici cu asta nu mai am ce să fac. O mai am pe asta. Asta am împărțit-o cu Andreea de la Vintage French Inspirations și mi-a rămas partea asta. Și tot așa vreau să decupez fluturaș și să tai chestiile astea, dar până la urmă am zis că o să o las așa și poate o să-mi vină idee la ceva să o folosesc. Așa că acestea sunt toate lucrurile pe care le-am decupat, toate fețele de masă și priviți aici, toate benzile astea. Cred că o să dea frumos în toate jurnalele alea și bucățile astea pe care le pot folosi. Florile, toate decupajele, ursuleții pe care vreau să-i folosesc în jurnalul acesta cu filme și nu numai, poate și în asta cu grădina secretă și chestiile astea pe care le-am decupat pentru globulețele pe care le voi face și să văd că poate am alte idei. Iar meșele astea, acum văd că sunt mult mai multe meșe pe peste tot. Meșele astea o să le țin pentru colaje și ce am mai tăiat pe lângă, nu știu exact unde sunt, etichetele astea și astea le putem folosi în colaje. Știu că mai aveam una, dar nu știu pe unde, însă le-am decupat și pe alea că am zis că le pot folosi. Acesta e videoclipul, sper că v-am inspirat, că v-am dat idei și dacă găsiți pe la seconduri mileuri, vedeți ce puteți face cu ele. O mulțime de lucruri, puteți să le decupați și să folosiți în jurnale, în colaje, puteți să vă faceți lucrări, ați văzut cum am făcut, de fapt nu cred că v-am arătat, nu știu dacă v-am arătat, lucrările acelea pe care le-am făcut cu astfel de mileuri, cred că am ceva reel-uri pe canalul acela cu Magda Art Space. Da, sper că v-am inspirat. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați like, subscribe la canal și noi ne vedem data viitoare.